Salutare tuturor, eu sunt Florin Gameplays PC și astăzi vă prezint o nouă serie, un nou joc, cum vreți voi să spuneți. Acesta este FIFA 2013. Să începem un manager carier. O să aleg o echipă bună din Anglia și aceasta este, să găsesc, Southampton. Este o echipă bună. Au și câteva eșecuri. Nu prea au reușit niște performanțe în acest sezon, dar mai este timp să își revină. Hai să începem. Professional, 5 minute, moderate, euro. Hai să numim și stadionul, o să-l numim Southampton Arena. Apply exit. Squad default. European Competition 1 Season. Să vedem dacă am picat. N-am picat nimicăieri. Promit că pe acest sezon o să pic în ligă. Să ne numim aici. Nu. Florin Games PC. Ne facem români. Sper să primesc o ofertă ca antrenor al naționalei. Și da, Southampton excited about future with Games PC. Să începem. O să vă prezint echipa și o să simulăm amicalele. Da. Creating a career. Southampton. Bun, nu ne interesează aici. Dăm advance să vedem obiectivele. League Objective. Să evităm retrogradarea. Lallana s-a accidentat. Nu va dura foarte mult. Quarter final la Domestic Cup. Așa. Da. Exit. Să vedem obiective. Mai uit o dată. Da, acestea sunt. Bun. Hai să vedem echipa. Davis în poartă. Cam bătrân. Gazinga. Mă las pe Gazinga. Sau dacă am bani o să-mi iau și un portar. Clean rămâne. Jose Fonte 28. Tu nu mai meriți să fii la echipă. Un GK, un KB. Guli do Prado, cam bătrân. Să vedem ce mai avem. De Reader. Avere 68. Davis. Schneiderline 22. Lallana accidentat. Este cel mai bun jucător la această echipă, cred. James J. Rodriguez. Niște statusuri bunicele. Și Lambert, care este cam bătrân. O să-l băgăm pe Ramirez. Vedeți și voi. Ward Prowse, acesta va crește foarte mult. Mayuka este și el foarte bun, așa că o să-l bag aici. Panshan, așa. Lee, Richardson, Chaplow, Luke Shaw va crește incredibil. O să-l băgăm ca substitut. Așa. Dixon, mai tare nume ever. Și cam așa. Hai să simulăm, să avansăm și să simulăm amicalele. Cred că această carieră va dura cam 2 sezoane. Voi încerca să postez cât de cât des. Îmi dau tot cu putință ca să pot posta cât mai des. Se pare că Chelsea îl vor pe Benzema. Dacă l-aș avea pe Benzema. Bun, mai întâi hai să punem și noi niște jucători la vânzare. Voi vinde pe cei bătrâni. Butterfield transfer list. Julie do Prado transfer list.
Lambert, transfer list. Și tu, transfer list. Și tu la fel. Bun. Aș vrea să iau niște jucători buni care să îmi fie folositori pe viitor. Așa că o să caut la jucători între 17 și 19 ani care să crească și să fie până la 5.500.000. Să vedem. Saka, nu, mai puțin. Wallace, el știu că este foarte bun. Îi dăm un Enquire. Da, și îmi trebuie și un GK, care știu eu că o să crească. Da. Vă mă interesează de cel mai ieftin sau cel mai scump. Jack Butland. Showing great potential, de ce să luăm pe el. Și cam atât. O să ne trebuiască. Avem atacanți, avem tot ce trebuie. Bun. Wallace, 1.400.000. Le dau atât. Să vedem dacă vor accepta. Jack Butland, cât? Nu prea am văzut. 2.200.000. Dacă acceptați 2.100.000, sunteți cea mai tare echipă. Să vedem. Transferul fără accepte pentru Wallace. Îi dau 5.000, să nu zică că sunt prea proști pentru anul ăsta. Va fi squad rotation player. Submit offer și hai să vedem. Acceptă și Birmingham, 2.900.000. O să-i dau 7.000. Buget clean sheet bonus. Astfel va accepta mult mai ușor. Și crucial. Avem și amicalul cu Udines. Acceptă Wallace. Perfect. Asta va arăta și statusurile lui. Va crește. Deja a crescut un punct, am văzut. Fără să vină la echipa mea. Uitați-l. Are sprint speed. Asta îl va ajuta foarte mult ca RB. Strength nu prea are, dar nu prea contează ca RB. Este bun la ball control, crossing. Da. Este bun. Poate să joace și LB, asta mă încântă foarte mult. Și să vedem. Hai să simulăm. Delegate assistant manager. Să vedem. 1-1. Jose Fonte s-a accidentat. Pentru o zi. Acceptă și Butland. 2.100.000 și salariul 7.000. Avem meci de simulat cu Deportivo, dacă nu mă înșel. Da, este Deportivo. 2-1. Un rezultat bun. Primul meci l-avem cu Manchester City pe 19 august. Acum avem meci cu Schalke. Unu la 1. Este bine. Da. Voi avansa până la meciul cu Manchester City și în episodul următor îl vom juca. Cum am spus, sper ca această carieră să dureze foarte mult, să nu pierd ca prostul. Vedeți și voi ce fac eu aici. Să nu pierd ca prostul salvările. Și dacă le voi pierde, bineînțeles că vă voi anunța cât de curând.
dacă le voi pierde. Sper să pic pe locul între 3 și între 5 și 10. Este bine dacă aș putea să prind și un loc de Europa League. Mai este încă puțin. Hai să participăm la conferința de presă. O să motivez echipa. Wow, nu se poate. Mai întâi meci cu Manchester United și apoi cu City. Asta e mai bine. Și da, eu am fost Florin Gameplays PC și vă spun, pe data viitoare vă doresc o zi bună.